Depinde de ce cadre e. Toate cadrele. Suflă neri! Mai cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, bine senină și cu fericire, la mulți ani să trăiți, mulți ani să trăiți. Hai sus, hai sus, hai sus! Mai pune-te, mamaie! Și altă dată, noi facem și mai mare. Altă dată și altă dată, o să facem și mai tată. Continuă, George. Nu mai știu. Că mi dau pușe la voi, dar dau pușe era pușe în coadă. Ce-am trăiască. Deveni